Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 29 decembrie 2025 și 4 ianuarie 2026. Este ultima lectură care include anul 2025, așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Balanță. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, lectura dintre ani, ca să zic așa, am zis să vă spun foarte puțin, pe scurt, așa, în mare, cam cum veți termina din punct de vedere astrologic și cum veți începe cum veți termina 2025 și cum veți începe cel puțin în prima jumătate a lui 2026. Și trebuie să vă spun că pe finalul acestui an 2025, voi, dragilor, aș spune că veți avea parte de un timp destul de favorabil, mai ales dacă aveți ceva decizii importante de luat. Există chiar așa pe ultimii metri posibilitatea de a colabora, de a finaliza un anumit proiect, poate legat de carieră sau legat de o anumită relație. Trebuie să evitați în aceste ultime zile acele neînțelegeri minore care pot apărea, să evitați să vă mai obosiți, ca să zic așa, din punct de vedere mental, și ar trebui să faceți activități relaxante. Ianuarie începe pentru voi, dragilor, într-un mod foarte favorabil. Veți avea parte de echilibru, de armonie. Nu este indicat chiar din primele zile să luați decizii pripite, da? Încercați să le evitați, dar per total sunt niște zile calme, care de obicei favorizează stabilitatea și reflexia. Acum, prima jumătate a lui 2026, așa, per general, va aduce destul de mult echilibru, destul de multă armonie și, de asemenea, pot veni decizii importante, mai ales în plan personal. Dacă vorbim de carieră, aș spune că aveți posibilitatea de a colabora, de a face parteneriate bune și, în special, deci în prima jumătate a lui 2026, veți avea o negociere care vă favoriza. Va fi destul de favorabilă pentru voi. Dacă vorbim de viața asta amoroasă, relațiile sunt destul de armonioase, dar, desigur, va fi necesar să depuneți un mic efort pentru menținerea acestei armonii, acestui echilibru. Ce aș mai avea de zis? Nu știu, ar fi, poate, în general, februarie, martie sunt luni în care vă spune că sunt destul de moderate, da? Dar în care voi poate vă veți clarifica vis-a-vis de anumite relații, fie ele sociale sau sentimentale, dar, per general, așa, colaborările, negocierile vor fi unele destul de reușite. Cu precizarea, desigur, că ar trebui totuși să analizați bine. În momentul în care trebuie să luați o decizie sau să faceți o alegere, nu vă culcați pe o ureche să ziceți, domne, lasă că o să fie bine, totuși analizați, cântăriți bine înainte de a vă decide ce faceți. Și ce ar mai fi de spus din punct de vedere astrologic este că contează foarte mult pentru voi, cel puțin în primele 3 luni ale lui 2026, contează foarte mult menținerea acestui echilibru emoțional și trebuie să știți că în funcție de ce decizii veți lua voi
relaționate cu cariera voastră profesională vă va defini cealaltă jumătate sau poate chiar pe termen lung viața asta profesională. Și acum haideți să trecem la tarot și să vedem ce ne spune tarotul pentru săptămâna 29 decembrie 2025 și 4 ianuarie 2026. Ce vine pentru dragii mei din Balanță în această săptămână dintre ani? Situația actuală, o regină de bâte. În acest moment, dragilor, nu e rău deloc, mai ales cei care aveți poate și un ascendent într-o zodie de foc, berbec, leu sau săgetător. Situația voastră actuală este foarte interesantă. Aveți, dragilor, dragii mei, avem 1, 2, 3, avem 4 arcane majore, care o să vedem imediat ce ne spun. Această regină de bâte, pe poziția situației actuale în care voi vă aflați în acest moment, se pare că sunteți mult mai energici, mult mai dominanți, mult mai deciși și mult mai hotărâți să obțineți ceea ce voi vă doriți. Sunteți pe aceste ultime zile din an, probabil o să fiți în centrul atenției, veți fi destul de categorici, mai ales dacă primiți răspunsuri negative și veți avea un magnetism aparte. De asemenea, e posibil chiar, când nu vă așteptați, chiar așa pe ultima 100 de metri, sau mai bine zis pe ultimii 50 de metri, să aveți o mică reușită într-un mod foarte rapid. Cred că singura atenționare cu care aș putea să vin cu această carte e aceea de aveți tendința asta să cheltuiți bănuți, pe hăinuțe, pe tot felul de decorațiuni. Totuși, încercați să le analizați, să fiți echilibrați din punctul ăsta de vedere. Ce ar mai fi? E posibil să primiți chiar, într-un mod total neașteptat, o mică sumă de bani pe ceva ce voi ați investit. Pe ceva ce voi ați investit, sau dacă nu primiți această sumă de bani, vă vine totuși un rezultat. Un rezultat care te face să crezi că chiar dacă lucrurile se mișcă încet, ele vor fi pozitive pentru voi. Nu știu, dacă vorbim de viața amoroasă, sunteți într-un moment în care parcă fiecare, atât voi cât și perechea voastră, puneți câte un pic în relația voastră. Unii dintre voi ar putea chiar să primească și vestea apariției poate unui nou membru în familia voastră și asta va face ca relația să fie un pic mai solidă decât până acum. Nu pentru toată lumea, este adevărat, dar în general pentru cei care se regăsesc cu acest mesaj. Ce este foarte interesant că pentru unii dintre voi poate apărea șansa în acest sfârșit de decembrie și implicit de 2025, șansa unei relații amoroase. Da? Să cunoașteți pe cineva ori prin internet, ori pe la vreun eveniment important sau la întâlniri amicale, să vă trezească interesul, mai ales pentru cei singuri, al unei persoane care poate să aibă legătură cu zodiile de foc. Este cineva foarte vulcanic, așa, și foarte, care va atrage, așa, de fapt va ieși în evidență și vă va atrage atenția. Acum, ce provocări ați avut de-a lungul lui 2025? Avem turnul. Provocările, într-adevăr, au fost unele destul de dure, destul de impactante. Ați avut parte de evenimente care au survenit în momente în care v-ați fi așteptat mai puțin și v-au cam dat peste cap. Dar ele, să știți că au venit ca să vă trezească de multe ori, ca să vă ajute, chiar dacă impactul lor a fost foarte negativ. Probabil că și unii dintre voi v-ați dat seama că, dom'le, dacă nu se întâmpla cu tare lucru, eu nu-mi dădeam seama că, uite, eram într-o relație toxică. Sau dacă nu se întâmpla acest eveniment, nu realizam că, de fapt, mie nu-mi este bine în respectivul loc sau în respectiva situație. Deci a fost modul, ca să zic așa,
părintesc al divinității, al universului, în a îți arăta de fapt ce este putred, ce este nociv pentru voi. Și în felul ăsta, chiar dacă v-a ținut așa într-o permanentă, cum să spun, imaginați-vă un boxer care tot primește și trebuie să se ridice de jos și trebuie să se ridice de jos. Cumva a fost, așa cum am mai spus, acel mod părintesc al divinității, al universului, în a-ți te a readuce cu picioarele pe pământ și a spune, știi, uite, aici nu e bine. Aici nu este în regulă ceva. Acum, așa cum bine v-am mai spus, 2025 a avut o energie cu numărul 9, cu cifra 9, și despre asta ne-a vorbit. Despre acele lucruri care trebuiau, despre mizeria aia, praful ăla de supreș pe care trebuie să-l scoatem și să-l curățăm. Pentru că 2026 va fi un an cu energie 1 și un an de noi începuturi, e un an în care tot ceea ce noi vom încerca să construim trebuie să fie pe un loc curat, pe un loc în care temelia să fie una trainică, pentru că în funcție de temelia casei ține și, cum să spunem, apare și rezistența ei în timp. Suntem în fața unui nou ciclu de 9 ani și intrăm într-un an 1, așa că, nu, în funcție de cât am putut să curățăm, când luăm un teren, și fac aici o mică paranteză, când luăm un teren, da, și vrem să construim o casă pe el, terenul ăla de multe ori este plin de bălării, este plin de tot felul de alte lucruri nefolositoare și atunci ce facem? Curățăm terenul frumos, în așa fel încât locul să fie curat, ca să putem să începem cu baza, cu temelia de jos. Care a fost lecția importantă pe care voi ați învățat-o în 2025? Lecția, cred că cea mai importantă a fost aceea că poate ar trebui să fiți un pic mai atenți la voi, să fiți atenți la dorințele voastre la nivel personal și eu aș mai spune că poate că ați învățat să aveți o stimă de sine mult mai bună. Poate că ați învățat că sunt anumite situații în viață în care, într-adevăr, trebuie să îți asumi un anumit angajament. Poate ați învățat că sunt lucruri pe care le puteți înmulți, sunt lucruri pe care viața vi le poate da și voi de aici să le dezvoltați, să faceți mai mult. Poate că unii ați învățat de-a lungul lui 2025 că e nevoie de dragoste, de iubire, de generozitate în viața voastră, atât să o dăruiți, cât și să o primiți. Și că de multe ori abundența nu constă doar în bani. Abundența poate să vină și printr-o familie frumoasă, printr-o prietenie frumoasă, prin legături de suflet care te fac să te simți bine în pielea ta. Lecții frumoase. Nu știu dacă, și în special pentru cei care aveți poate și vreun ascendent în zodia Taur. Ce trebuie să lăsați în urmă? Și avem Împăratul, cu specificația pentru cei care poate aveți un ascendent în Berbec de data aceasta, cu atât mai mult, dar așa e pentru toată lumea. Deci, ce ar trebui să lăsați în urmă? Poate că ar trebui să lăsați în urmă acest aspect în care voi încercați să faceți lucrurile, sunteți destul de echilibrați și dat, cum să spun eu, voi sunteți un semn cardinal și de obicei, ca să zic așa, sunteți înclinați să, fiind și un semn de aer, sunteți înclinați oarecum să păstrați un anumit echilibru cu orice preț. Doar că câteodată acest lucru, dacă îl faceți cu prea multă autoritate, cum să spun, nu neapărat că poate deranja, dar vă poate priva pe voi de o grămadă de beneficii. Pentru că
sunt oameni cărora le place autoritatea asta, le place și în general organizarea este bună, strategiile sunt bune, da? Atâta timp cât nu exagerăm cu ele. Ține foarte mult de partea asta, cum să zic eu, să mă exprim cât mai simplu. Vedeți voi, împăratul este genul de persoană care este organizat, este foarte atent la detalii, încearcă să facă lucrurile una câte una și într-o manieră cât mai, cum să spun eu, cât mai stabilă, doar că dacă excelează cu autoritatea și o impune vrea, nu vrea celălalt, atunci lucrurile nu prea stau atât de bine. Și cei din jur îl vor percepe ca pe un tiran, îl vor percepe ca pe o persoană pe care nu o interesează părerea celorlalți și probabil că, în special pentru cei care aveți poate un ascendent în zodia Berbec, și nu numai, dar cu predilecție pentru voi, ar trebui să fiți un pic mai maleabili în momentul în care încercați să vă expuneți ideile, încercați să comunicați cu ceilalți, încercați să vă impuneți punctul de vedere, să o faceți totuși într-o manieră mai asertivă. Da? Sau să zicem, poți să-i explici, vă dau un exemplu ca să mă fac cât mai bine înțeleasă, nu știu de ce, dar tot am impresia că nu vreau să vă încurc. Și atunci cel mai bine vă dau exemple. Să presupunem că, uite, sunteți șef și v-a greșit angajatul cu ceva. Da? Dau un exemplu. Decât să vii și să dai cu pumnul în masă. Și de ce ai făcut asta? De ce n-ai respectat cu tare reguli? De ce? Să încerci în primă fază să te duci, să o faci într-un mod asertiv, pentru că aici este diferența. Deci în loc să intri ca o furtună, pur și simplu, să-i spui, uite ce se întâmplă, aici ai greșit. Nu știu care a fost cauza, de ce ai greșit, dar lucrurile trebuiau făcute într-un alt mod. Și poate chiar să-i arăți. Vedeți? E o diferență. Felul în care spunem lucrurile, chiar și atunci când suntem necăjiți, suntem supărați, felul în care comunicăm contează foarte mult. Pentru că cel la care tu te vei duce ca o furtună așa și de ce ai făcut lucrul ăsta și nu trebuia să-l faci așa, că ești prost, că ești nu știu cum. Imaginați-vă efectiv această situație, cum îl va percepe celălalt față de varianta în care încerci să spui, știi că a greșit, știi că n-a făcut bine ce a făcut, dar te duci la respectiva persoană și spui, uite aici nu ai făcut bine. Aici lucrurile trebuiau făcute așa, trebuiau gândite așa. Dacă vrei și când nu știi, vii și mă întrebi. Da, este vorbim de același lucru, dar în două modalități de comunicare. Și probabil că voi, ce trebuie să lăsați în urmă, acum ajung la adevărata esență a ceea ce voi trebuie să lăsați în urmă, poate această atitudine ușor agresivă, pe care poate ați avut-o la un moment dat cu anumite persoane. Dar nu trebuie să o luați ca pe ceva rău, mare atenție. Pentru că nu suntem perfecti și voi ca și zodie, toată viața voastră ca și zodie e o caracteristică a zodiei Balanțe. Veți căuta în permanență acest echilibru, în special în relațiile voastre, fie ele sociale, familie sau sentimentale. Această căutare la voi nu se oprește pe parcursul întregii voastre vieți, pentru că echilibrul la voi este atributul cel mai notabil pe care voi îl puteți avea. Acum, mergem mai departe și ce vine noul an. Noul an vine cu un 2 de spade. Noul an ne spune că vei avea responsabilități și în mare parte responsabilitățile voastre sunt vis-a-vis de anumite decizii, de anumite alegeri importante pe care va trebui să le luați. Așa cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, prima jumătate a anului aduce
aceste decizii importante care, mare atenție, sunt legate de planul vostru personal, de ceea ce este important pentru voi în viață și în acest an 2026. De asemenea, 2 de spade îmi spune că în momentul în care poți avea parte de, nu știu, un mic blocaj, poate pe cariera voastră, sau va trebui să așteptați un anumit răspuns, atâta timp cât voi știți că ați făcut totul corect, ați depus acele documente fixele care trebuia, încercați să nu vă blocați voi pe voi și nu știu, mie mi-arată totuși că lucrurile pot ieși destul de bine dacă lucrurile se vor face corect. Ce ar mai fi de spus? Faptul că anul de 2026 ar trebui să fie un an în care, pe partea bănuților, să încercați să fiți mai prudenți și să nu cheltuiți banii impulsionați de emoții. Să fiți un pic mai atenți din punctul ăsta de vedere. Și chiar aș spune că sunt probleme la nivel personal, la nivel de pereche, la nivel sentimental, pe care le puteți rezolva voi singure și în felul ăsta să păstrați acest echilibru atât de important pentru voi. De asemenea, ce ar mai fi de spus? Cei singurei. Cei singurei 2026 vine cu acest sfat pentru voi. Nu căutați pe cineva nou să intre în viața voastră dacă voi încă mai aveți ceva de vindecat în interiorul vostru. Încercați să vă rezolvați mai întâi problemele voastre interne înainte de a căuta pe altcineva. Nu lăsați pe altul sau pe alta să vă rezolve vouă problemele voastre interne în acest an. Sfatul cărților. Sfatul cărților vine cu Marele Preot, vorba de zodia Taur, cu predilecție poate pentru cei care aveți un ascendent în Taur, se pare că și aici avem la fel, tot zodia Taur. Care este sfatul cărților? Sfatul cărților vine cu ideea de a face ceea ce este corect în acest an. Dacă aveți cea mai mică îndoială că ceea ce voi faceți nu este tocmai ce trebuie, întorceți-vă la origini. Luați-o de la bază pentru a înțelege mult mai bine respectiva situație. Este probabil 2026 pentru voi, va fi un an în care voința, determinarea sunt lucruri importante și trebuie să vă spun că fără un suport intelectual destul de profund, e foarte greu să găsiți stabilitatea. În mare parte, probabil că ca și sfat ar trebui să încercați să fiți, pentru a deveni buni negociatori, să nu vă pierdeți amabilitatea, pentru că capacitatea de a învăța o veți avea. Dar important este cum dați celorlalți ceea ce voi veți deprinde. Trebuie să o faceți într-un mod, cum am mai spus, amabil, da? Ia imaginați-vă, da, Marele Preot, ca și la propriu, da? Imaginați-vă că vă duceți la un preot, marea noastră majoritate suntem toți creștini și vrei să te duci să ceri un sfat și preotul ăla spune, păi ce ai făcut? Păi, sau te duci să te spovedești, poftim. Ce ai făcut, omule? Și tu îi spui acolo, uite părinte, am păcătuit aia. Ce îi spui tu acolo? Ei, cum ar fi să vină preotul și să te ia și la palme și să spună, păi, dar ce ai făcut, mă? Păi, dar ce am vorbit noi? Nu trebuia să faci aia, nu trebuia să faci. Adică să o facă într-o formă, să zicem, mai puțin amabilă. Ai să te mai duci la preotul respectiv, n-ai să te mai duci garantat și experiența ta, din punct de vedere religios, va fi una fatală. E altceva când te duci la un preot
și spui ce ai pe suflet și el într-o manieră foarte asertivă, foarte amabilă, foarte părintească, îți explică, da, copile, uite, ai greșit, dar te poți reîntoarce pe calea cea bună, uite, ar trebui să faci aia, ar trebui să... E altceva, vorbim de altceva, vorbim de aceeași situație, dar văzută dintr-o altă perspectivă mult mai bună. Sfatul cărților pentru voi, dragilor, este acela de a nu vă pierde amabilitatea, de a lua deciziile importante într-o formă cât mai înțeleaptă, cât mai bună și fără grabă. Cred că astea sunt aspectele cele mai importante. Acum, haideți să vedem și ce mesaj divin și ce pasăre vi-l aduce, dragilor din Balanță, pentru acest început de 2026. Ia să vedem. Ce să vezi, avem bufnița. Avem bufnița care ce ne spune? Spune așa că intuiția ta este una corectă. Urmează-ți propria înțelepciune interioară și nu vei da greș. Acum trebuie să vă mai spun că bufnița ca și pasăre reprezintă înțelepciunea antică, reprezintă acea înțelepciune profundă care provine atât din cunoaștere cât și din propriile experiențe de viață. Probabil, de asemenea, ne vorbește de multă intuiție. Ar fi bine, cel puțin în aceste prime zile din ianuarie, să vă bazați pe ceea ce vă spune acea voce interioară, pentru că se pare că nu veți da greș. Dar, desigur, are legătură foarte mare cu înțelepciunea, cu experiențele voastre de viață și cu ceea ce voi știți prin cunoaștere, prin faptul că v-ați interesat și ați obținut anumite informații. Ia să vedem și ce mesaj inspirațional am pentru voi, pentru acest început de an nou. Și avem Dalia. Demnitate. Spune așa, că un om înțelept are demnitate fără mândrie. Un nebun are mândrie, dar fără demnitate. Și asta a spus-o Confucius. Da, sunt fraze inspiraționale cu un strop de filozofie și este foarte interesant. Deci, un om înțelept poate să aibă demnitate fără să fie mândru, iar un nebun poate avea mândrie, dar fără demnitate. Nu știu cum aș putea să vă explic toate aceste lucruri pe scurt. A avea demnitate înseamnă asta drept, asta în fața oricăror lucruri care ți se întâmplă, fără în același timp să... Cer scuze pentru întrerupere, este o perioadă în care colindătorii tot vin, se mai produc. Am tot fost întreruptă de-a lungul lecturilor, așa că revenind la această frază atât de înțeleaptă pe care Confucius a spus-o, care este ideea? Un om înțelept are demnitate, dar fără mândrie. Ce înseamnă asta? Că un om înțelept știe cine este și își cunoaște valoarea, își cunoaște limitele, dar cumva fără să simtă nevoia să se compare sau să se impună. Cum de asemenea, demnitatea lui vine cumva din interior, din adevărul său, din conștiința curată, din respectul față de sine. Este cineva care nu caută validare, care nu ridică vocea ca să fie auzit și care nu umilește pe alții ca el să se simtă deasupra. Tocmai pentru că are această siguranță pe el însuși, își permite smerenia, își permite calmul și tăcerea și atunci cumva demnitatea lui nu are nevoie de aplauze. Pe când acel nebun care are mândrie, dar nu are demnitate, își va construi valoarea din exterior.
Mândria lui este zgomotoasă, fragilă în același timp și în permanentă defensivă. Este cineva care într-un fel sau altul are nevoie să arate, să demonstreze, să se lupte pentru o anumită imagine. Pentru că în interior nu există o anumită stabilitate. Tocmai această nevoie de a fi mai mult îl face să-și piardă propria lui demnitate și probabil că este o persoană care jignește, care exagerează, care se victimizează sau care poate călca peste orice principii doar ca să nu pară mic. Adică mândria lui nu este o putere, este doar o mască. Așa că, care este oarecum esența acestei fraze atât de importante, cumva aș spune că este aceea că demnitatea este tăcută, dar solidă, pe când mândria este gălăgioasă și goală, de fapt, în aspectul său. Așa că, dragilor, țineți cont de aceste lucruri, care într-un fel sau altul se pare că se conectează și cu restul de cărți. Eu vă doresc ca această trecere dintre ani să fie una cât mai frumoasă, cât mai pe placul vostru, cât mai pe sufletul vostru, să finalizați 2025 într-o manieră cât mai frumoasă, cât mai bună, cât mai benefică pentru voi, să fiți alături de cei dragi vouă, să aveți masa plină, să aveți parte de acea stare de optimism, să intrați în 2026 cu optimism, cu voință, cu demnitate, cu înțelepciune și cu multă putere de a o lua de la capăt. Din partea mea, eu vă doresc un la mulți ani, sper din tot sufletul să ne mai vedem până când se va finaliza acest an 2025, dar știți cum e, gospodină, de la început până la sfârșit, trebuie să-mi fac și o datoria mea de mămică, de soție, de bunică, de orice altceva care trebuie. Suntem destul de solicitate în această perioadă, dar chiar și așa, un 2026, un început cel puțin de 2026 cât mai bun, cât mai fericit, în compania acelor energii care vă fac bine. Așa că la mulți ani și desigur să fiți iubiți, dragilor, și în 2026.